Iar eu am ales să-l aleg pe Victor, care, nu știu, l-am văzut nemulțumit la adresa mea și am încercat să găsesc pe Andrei pentru Florentina, m-am gândit că poate se vor plăcea. Deci, asta a fost tot. Doar pentru Florentina. Vrei să mă mănânci? Vrei să mă mănânci? Vrei să mă mănânci? Băi, bebeluș? Păpușorul tău. Și asta se întâmplă la toți care au de X și Y, dacă aveți Y, înseamnă că aveți Y. Dar pentru că tu nu ai cuplu, îmi permit să te pun pe tine decât să-l pun pe Alex sau pe Dragă. Buf? Ei, da. Ia spune Andrei. Ei, da. Hai zi. Ei, da. Ei, da. Un, doi, trei, și... Uite-l, mă! Uite-l, mă! Uite-mă la el! Mănâncă de pulăniele de... Gata? Buf? Așa a spus Cornelia? Cici. Cici. Hai, sus. 1, 2, 3 și... Buf. Stai că n-avem loc. N-avem loc. Regula jocului cine vreți voi. Adică... Dă-i pupul lui tata. Hai, dă-i. Dă-i pupul lui tata așa. Nu-i tata. Nu-i tata. Nu e aici, tata. Locuri natale, trebuie să transformă încet, încet într-o nominalizare Hai, sistematică. 1, 2, 3 și... Pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești. Adică eu mi-am pus Buf! Vrei să spui, Florica, să iei apărare? Probleme? Iar ea așa te răspunde. Da, la fel cum și la începutul competiției, toată clasa era peste ea și peste Ștefania, că vorbesc secrete atunci. Am zis că nu mă interesează ce a ținut apărarea și... Băi, nu-i frumos, măi. Faci baloane. Da, și